Salutare Atât toată de lumea, proastă sunt română. Ok, ne vom duce pe minigame-ul Taci și suprem. tu să fac intro, ok. Salut și mi-am găsit, eu sunt Căprița și astăzi o să ne jucăm Colorant, dacă știm bine minte, alături de Prințe. Eu sunt ultimul. Eu sunt primul. Nu știu de ce, dar sunt primul. Vezi că e verde deschis, ăla nu-i verde închis. Păi și eu n-am niciun verde deschis. Am murit! Eu n-am căzut, eu n-am pus, eu n-am. Finish. Bine, mă! Am murit! Am luat win-ul, primul meu win. Dar nu era niciun verde deschis acolo. Cum adică la mine era tot verdele deschise, nu vezi? Ok, a venit și vreo La mine nu. Ok, hai să vedem. A venit și una pe locul 2, hai să vedem. Exact. Eu cred că nu o să mai fie locul 3 sau ce, cred că nu mai e nimeni. Da, cred că ar trebui să se oprească, că nu mai e nimeni, da, hai. Eu sunt pe locul 1, ea e pe locul 2, eu sunt nimeni. Uite. Cineva? E cineva? Da. Pui. Da. Pui. Stai că avem Așa, bine! Ok. Ei, man, eu sunt primul. Am pierdut prima! Prima? Ai zis că nu vrei să se legem de review-ul pe videouri. Da. Păi da, păi eu spun și prima și primul. Da, sincer, ai voce de știți. Adică nu prea seamănă vocea cu... Bine, taci de gură! Da. Real, acum nu prea seamănă vocea cu ce vrei să fii. Și ce nu ești în viața reală, ok? Am murit. Iai! Oameni buni, o să cânt și o să-i dau copyright-ul să ne punem pe link. Nu! Taci! Dream on. Taci! Wanna make in the summer. To my heart be summer. Taci! Never be around. Taci din gură! Că te dau mai încet! Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna hide you. Din cauza ta! Ok, acum nu se mai aude nimeni. Ok, cred că ne-am luat copyright. Da, în fine, nu Da. s-a întâmplat nimic. Dacă ne-am luat copyright, știi că nu mai vedeți episodul ăsta. Chiar să-mi gândesc dacă mi-am luat copyright. Hai cu videoclipul suprem! Uite, sunt Moș Crăciun. Am căciulă de Moș Crăciun. Yay, Căprița cu căciulă de Moș Crăciun. Hai să mă opresc. Bă, unde duci? De ce te-ai dus așa departe? Trebuia să stai safe. Da. Că a venit Prințe 2023. S-a dat pe mutet. Cred că cam acesta a fost episodul pentru el. V-a salutat. V-a spart. Nu, dude. Ok. Da, cred că trecem la următorul joculeț și da. Deschide peturi. Bă, tu ești FCA sau nu? Eu spun că ar trebui să trecem la minigame-ul suprem. Da, la minigame-ul semi-suprem. O să mai fie două. Nu, la minigame-ul suprem. Da. Ok, hai să trecem la minigame-ul semi-suprem. Minigame-ul semi-suprem o să fie Gobe Dev Time Record. Adică trebuie să batem cei mai buni. Ei, nu le spune minigame-ul semi-suprem. Da. În fine, trebuie să batem cei mai buni player la obiu. Să batem cei mai buni player la obiu. Gen să fim cei mai buni player. Eu asta m-am mai jucat. Gen vreau să-mi fac timing. Vreau să te bat la asta. Deci, hai să facem record la asta. Cine face mai puțin timp e mai șmecher. Da, stai. Ok. Cu al doilea minigame și...
ăsta, deci Cine haideți să face cel mai începem rapid pe timing acesta. guessmaker? Ce? Am murit. Cât timing ai? Cât timing ai? Cât timing ai? Eu am 7.33. Stai că acum avem și eu. Nu, iar am căzut la 3 secunde. Am Era un 7.33. pic. Am 7.33. Easy, easy, easy. Easy, easy. Cât ai? Cât ai? Cât ai? 8,8. Eu am 7,33. Acum. Ok, hai să... Hai, Hai să mergem la... Cum se numește? La asta, la mini obi. La time obi. Hai, la time obi. Pe portalul din mijloc. acum? Și de la easy. La time obi. Unde ești? La time obi. Aici. Hello, hello, hello. Ah, hai. Și hai prima oară la Hai la easy. easy. Hai prima oară la easy. Cine face time mai bun e mai spate. Da, nu-i ca și cum am Cât ai căzut. mai bun? Cât ai mai bun ca prin ce? 5 secunde, 7 secunde. Ok. Cum? 5 secunde. Cât are cel mai bun? 4 secunde 26. Eu încerc să-l bat pe cel mai bun. 63. Eu încerc să-l bat pe cel mai bun. 55. Oh, mai bine ca cel a trecut pe artă. Ok. Și de tot. Ok. 56. Nu pot să-l bat pe user de ăsta. Nu pot. Nu pot să-l bat pe user de ăsta. Ok, haideți că încerc și eu iar. Pentru că... Ok. Eu l-am atins aia. 5,56. Și-am făcut la fel. Am Aici bătut user de... Am murit. Bă, ce prostii am făcut. Deci mă arunc când fac prostii de genul. 5,72. Nu, deci eu mereu fac prostii din astea cu stara. Încerc să fac scheme ca să-l întreb pe user de. 5,57. Eu am făcut cel mai puțin 550. Sau ceva de genul. Eu nu știu cât am făcut cel mai puțin. O să mai și eu pe video clip. Oh, nu! 546. Am făcut 546. Băi, deci efectiv nu mă pricep de nou. 566. Bă, dar eu nu pot mai mult de mai puțin de 546. E imposibil. Hai să vedem cine... 561. Mă, e prea bun Eu am asta. de-abia 5 minuțele. Ok, eu ies de pe ăsta și haideți să mergem la tower. Eu am mers Eu la sunt simple. tower. Eu am mers la simple La și încerc să fac sub 6 secunde. E prea greu asta. Cum l-a făcut ăla 6 secunde? 9 secunde de la Nu știu aici. Eu sunt un trus. E prea greu. Știu toate spre grele, caprițul. Oh, am căzut. Deci unul a făcut în 2 secunde. În 2 secunde. Deci în 2 secunde a făcut unul și eu în 7 secunde. L-am făcut aproape 7 secunde. Eu am făcut în 2 secunde jumate și asta a făcut în 5 secunde, 6 secunde ceva. Medium. Asta a făcut în 5 secunde. Cum a făcut asta medium în 5 secunde? Nu știu. 6,58! Asta are 5,08. Hey, haide, eu nu sunt la Valentine's Obi. Nu știu Nu. ce Valentine's Obi-ul ăsta. În 6 secunde sunt 2. Nu se poate așa ceva e. Sunt prea nubla obiul sau? Ar fi trebuit să fiu pe locul 1. Păi până și updatează durează. Nu, aici e imposibil. Am ieșit din greșeală din joc. Ok. Valentine's. Wow. O să merg la Valentine's. Valentine's. Moment. Care e cel mai bun? 0-0 secunde. Ok. Oh, Eu spun că trebuie să trecem la următorul minigame. da, eu zic că trebuie să mai stăm la așa. Nu, cum a făcut asta în 661? Ok.
Da. O videodan. În sfârșit trecem la următorul minigame, abia aștept să văd Nu știu care dacă este. sunteți pregătiți și, dar să nu credeți că da. Următorul minigame este... Deci pauza mea leacă, așteptăm puțin, verificăm de cât timp filmăm. 10 minute, hai să avem timp pentru următorul minigame. Următorul minigame este... Nu știu ce care. Bă, am găsit un lucruri foarte interesant și anume este Project Pizza Multiplayer, așa că asta o să fie deci, hai să vedem. Așa că e Project Playtime. Mai este experiență. Nu mai e experiență. Acum ăla-i pe Boxy, pe Hagi. Ok, suntem la următorul Te minigame. poți răstu golii. Hai că prețul nu ne așezăm și noi. Hai de luat, hai de... e Project 3. Hai în E Project Project 1. 3. Hai în Project La 2. următorul. Hai, da. Project 2. Hai la 1. Hai ce? Stai să aștepți. Așteaptă și bagă-te. Hai dumneavoastră să așteptăm. Bagă-te. Hai rapid. Așa să te... n-ai cum să te așezi. Începe. Suntem cu trenul, cred. Mă, trebuie să așteptăm 20 de secunde. Mă filmează mult. Durează puțin cam prea mult. Prea mult? Nu știu dacă o să mai auziți căprița, pentru că am dat mai încet și de aia spun că nu știu dacă o să mai auziți. It seems the project has gone so wrong. M-am încurcat. Da, s-a încărcat și prințe la engleză. Asta este. Eu care mă descurc cel mai bine în asta de engleză. Asta este. Ce mai întâmplă? Intrăm în Project. Deja filmăm de aproape 20 de minute, chiar dacă suntem la minut 15, se pot toate. Deci sunt la minutul 10, pentru că tu ești mai stat 5 Vedeți minute. că se e de 3 ori de timpul ăla când ne-a jucat în primul minigame. Da. Eu sunt pe Boxy. Cine e Boxy? Am văzut. Eu sunt Boxy! Ok, am ăsta. Ok, să știți că eu sunt Boxy. O să vină Boxy după voi. Vine Boxy după voi. Da, Ajută. eu poză frumoasă de thumbnail asta, nu pot să nu fac. Că am făcut poza de thumbnail. Hai că plec. Cumva pot să dau mânuță de asta în cap? Nu! Pui de asta la troll. Nu să ai pentru tati. Deci poate vii pe mine. Eu le iau pe ăsta. Că vin cu puța mea. Cum le iau în brațe? Bă, cum le iau în brațe? Mi explică cineva cum le iau în brațe? Cum te iau în brațe, bă, frate? Bă? Nu știu cum e brațe. I-am... Cum le iau în Mai brațe? bine nu. I-am o jucărie. Cum le iau în brațe, dude? Cum le iau în brațe? Cred că trebuie să-l Nu știu, dar eu cam vreau să caut jucăriile astea. Eu nu știu cum le iau în brațe. Și să-i dau pumn, ce să-i fac? Ok, până acum nu prea arată bine. Vine bacon. Fugi după bacon. Eu nu știu cum să iau pe sus, dar o să aflu. O să afli tu în curând. În curând, după ce se iau pe cineva în brațe de Michel. Eu te pe Alessio. Ai, dar nu mai pot să sar. Uite că te văd. Vine Boxy. Au. Cum te iau? Ajutor.
și în viața reală. Cum îl iau pe prințe, bă? Chiar la cine mă facă? Cum te iau în brațe? Cu mâna. Nu pot. Așa dau? Cum să te iau? Cum dau? Am apăsat click pe tine și nu merge. Nici nu trebuie să-ți meargă. Ok, vreau. Ajutor. Ok. Mi-a dat... Nu știu cum de m-am respawnat. Uite ce nepezat de mână. Cum îl iau pe sus? Să se țină apăsat pe el. Nu știu, dar nici nu cred că trebuie să iei pe sus. Eu cred că trebuie să le... Vai, acum trebuie să aștept secunde să folosesc mânuța. Eu cream că trebuie să le iau pe sus. Și eu am făcut o greșeală cum mai bine. Să-l bag în bunkerul ăla, nu așa era? Eu nu înțeleg cum să iau pe sus, da, hai. Da, cred că o să vă las meciul și să reintru, poate nu e bine. Da. E boxing! Vine boxing duel. Vine boxing. 3 ori cool. Vine boxing. Ok, am niște boxuri. Ah! Nu te-am văzut. Boxing. Vine boxing. Ok, trebuie să știu. Vă caută boxing. Ajutor, te rog. Ok, m-a ajutat cineva. Uite pe Miguel. Miguel! Așa, mulțumesc, totuși. Pentru Aoleu, ce excluziv. răcești? Aoleu. A, da? A, da, ia da. Uite-l pe ăsta. Fuge. M-a luat iar. Bă, deci... Mi-a închis ăsta, bă. Unul e eliminat. Bine, unul e eliminat. Nu știu cum, Dar dar niște spui încă mai sunt în viață. nu știu cum am eliminat. A, trebuie să aștept secundele. Și dacă se duc secundele, e eliminat, cred. Dodo pizza. Bine, fug Ok, după... până acum, văd că nu te mai văd. Oh, uite că te văd. Trebuie să-mi zic că mă vezi, că nu mă vezi, ok? Baconul. Baconule, ok, am prins. Nu trebuia să-mi folosesc super puterea asta sau ce-o fi. Oh, bine, să stau așa de pe acolo. E mult mai ușor să fiu om. Capriccio, noi avem o super putere. Știu, e mult mai ușor să fiu om. Putem să ne și teleportăm cu... Nu că undeva am mănuța asta. Noi mai avem și altă super putere. Da, să mă rost o goliță. Da, ia, eu nu știai. Eu am văzut pe astea cum se rost o goliță. Oh. Hai că moare Ok, Miguel. mai trebuie 4 cutiuțe. Moare Miguel. Moare Miguel. Ok, o să revin. Dar trebuie să le iau pe sus, cred că. Să reintrăm oameni buni. Cred că trebuie să le iau pe sus. Dar o să reintru. De fapt... Cred că știi ce zic. Cam acesta a fost episodul. Nu uitați de like, share și subscribe. Și noi ne revedem data viitoare. Eu vă spun pa. Prințe vă spune pa. Din păcate Prințe nu mai este aici.